Înțelegeți ce înseamnă ceva volatil? Ceva volatil este ceva ce se aprinde repede. Benzina, acetona, alcoolul, orice este volatil. Ei bine, asta este familia unde soții se aprind imediat. Așa a fost Ilie din Vechiul Testament, așa a fost Ioan Botezătorul, așa a fost fiii țeruiei, fiii tunetului, așa a fost Petru. Petru era cam țăndăros un pic, în sensul că era cu tendințe colerice. Soțul din această familie, sigur că este diferit. Această atitudine de a fi volatil se referă la soțul sau la soția care se aprinde repede. El sau ea nu pot discuta, nu pot argumenta, pentru că imediat se aprind. Ăsta este genul de familie unde ei nu pot purta amândoi un dialog. De ce? Pentru că într-o fracțiune de secundă dialogul se transformă într-o ceartă. De ce se transformă într-o ceartă? Fiindcă ei, în structura lor, nu au capacitatea, nu au răbdarea, nu au educația necesară ca să stea și să-l asculte pe celălalt. Celălalt să-l asculte pe el. Împreună să găsească o soluție de mijloc, ci fiecare încearcă să se impună. Soțul se impune cu ce are masculinitatea, cu forța. Soția se ocupă cu ce are soția, cu pendularea. Genul acesta de familie funcționează automat, pentru că corectările care sunt necesare a fi făcute nu pot fi făcute pentru că nu există capacitatea de discuție. Nu pot avea o ședință cu privire la o problemă, că iau foc, se ceartă, imediat se ceartă. Într-o clipă ridică tonul, țipă unul la altul, celălalt. De obicei, când un bărbat se supără, reacționează în două feluri.